Salutare! Bine te-am regăsit în lecția numărul 2 de la polinoame. Haideți să vedem împreună cum facem acum înmulțirea a două polinoame. Avem polinomul f egal cu 2x la a 3 minus x pătrat plus x minus 4 și polinomul g egal cu 3x plus 1. Polinomul f este de gradul 3. Haideți să discutăm puțin, să ne dăm seama cum aflăm gradul unui polinom. Gradul unui polinom este dat de puterea cea mai mare a lui x. În exemplul de față, f-ul este de gradul 3, pentru că cea mai mare putere a lui x este 3. Dacă avem într-un exercițiu cea mai mare putere a lui x 10, înseamnă că e polinom de grad 10. Dacă avem cea mai mare putere a lui x 7, la fel, înseamnă că este polinom de grad 7. Și de desubt avem scris polinomul g egal cu 3x plus 1, care este un polinom de gradul 1 sau o ecuație de gradul 1. Și haideți să scriem acum f ori g. Vom scrie ambele polinome în paranteze. Și avem 2x la a 3 minus x pătrat plus x minus 4 pe lângă 3x plus 1. Și vom înmulți termen cu termen. Primul cu primul, primul cu al doilea. Al doilea cu primul, al doilea cu al doilea. Al treilea cu primul, al treilea cu al doilea. Al patrulea cu primul, al patrulea cu al doilea. Și hai să vedem. Avem așa. 2x la a treia ori 3x plus 2x la a treia ori 1. Apoi, minus x pătrat ori 3x minus x pătrat ori 1. Apoi trecem la următorul, plus x ori 3x plus x ori 1 și minus 4 ori 3x minus 4 ori 1. O să scriu aici în dreapta o proprietate de la exponențiale. A la m ori a la n este egală cu a la m plus n. Dacă noi avem, spre exemplu, x la a treia ori x la a 5-a, va trebui să facem suma puterilor. Adică x la puterea 3 plus 5, x la a 8-a. Și aici vom reveni la înmulțirea noastră. Avem 2 ori 3, 6, x la a 4-a, deoarece acest x este considerat la puterea 1, plus 2x la a 3-a, minus 3, scriem mai întâi termenul cunoscut, cifra, numărul, ori x la a treia minus x pătrat plus 3x pătrat este x la 1 și x la 1 plus x minus 12x minus 4. Acest termen îl vom copia deoarece nu mai avem alt termen cu puterea a patra și va fi x la a patra. Apoi 2 minus 3 ne dau minus 1 și copiem necunoscuta comună x la a treia. Minus x pătrat plus 3x pătrat va fi plus 2x pătrat. Plus x minus 12x va fi minus 11x minus 4. Iar acesta este rezultatul produsului nostru. Aceasta a fost lecția de astăzi. Nu uitați să dați un like și un subscribe. Ne vedem data viitoare!